Hei prieteni, ce faceți? Ieri am avut chef de scris, am scris un Q&A scurt și așa n-am făcut de mult și am zis că ar fi timpul să-i dăm ceas! Ce faci? Cum ești azi? Cum aș putea să fiu altfel dacă nu mai bine ca niciodată? Vei lansa tricouri Friends Show? Am făcut câteva hanorace de test, în curând trebuie să-mi vină, o să vi le dau cadou, dar încă nu m-am gândit să fac un shop ca lumea. Ce filme recomanzi? Am văzut un film cu un coleg, se numește PR Impossible, unde un băiat se îndrăgostește de o fată după care aleargă toți băieții. El, săracul, nu este cel mai frumos, tot încearcă să fie prieten cu ea, nu reușește, dezvoltă niște softuri și de aici vedeți voi, nu vreau să împuși concluzia, e un film foarte tare. Un alt film mișto ar fi Life of Pi, e despre un băiat care rămâne în barcă cu câteva animale, nici aici nu împuși concluzia, uitați-vă că merită. Pianistul ar mai fi un film foarte tare, Into the Wild și ce să zic, American Pie 1, 2, 3, 4. Ultimul serial pe care l-am văzut și îl recomand este Da Vinci Demons. Eu sunt mai nebun, l-am terminat în 2 zile. Dacă știam că se termină atât de repede, mă uitam un pic mai rar. Da, na. Deocamdată astea ar fi. Cum văd ceva tare, o să vă recomand. Cum vedeți și voi ceva tare, îmi recomandați în comentarii. Am făcut deal-ul. Ce faci când ești trist? Râd, nu sunt trist. Cum să fii trist? De ce să fii trist? Nu sunt și nici nu cred că o să mai fiu. Am vândut tristețea. Gata. Părere despre tatuaje. Eu nu am și nici nu intenționez să-mi fac. Mă schimb cu timpul. Ce a fost cool acum 3 ani pentru mine, acum nu mai este. Ce este cool acum, probabil peste 3 ani nu va mai fi. Nu am nimic împotriva lor, însă eu personal nu simt că ar trebui să-mi fac. Totuși mi se pare o decizie importantă, deoarece te va însoți o viață întreagă. Prefer să fiu puțin mai atent la aspectele de genul. Cum ai reușit să înveți engleză? M-am uitat la seriale cu subtitrare și o fac în continuare. Astfel împuși 2 cai deodată. Fratele meu, de exemplu, așa a învățat și acum vorbește aproape perfect. Eu nu prea pot învăța din cărți, din manuale. Sincer, mă plictisesc rău de tot. Mai degrabă mă uit la ceva distractiv și totodată și învăț. Deocamdată știu încât să înțeleg bazele, știu să scriu mesaje, am și primit răspuns la mesaje, deci cred că sunt pe drumul bun. Cred. Ce înseamnă YouTube pentru tine în prezent? O comunitate mare cu care mă distrez, cu care învăț, cu care descoperim treburi noi. This is the game. Ce ai face dacă ai fi arestat și n-ai mai putea să faci vlog? Aș descoperi o altă lume, oameni diferiți de mine. Aș râde și învăța foarte mult de la ei. Dacă ar râde și ei cu mine și dacă nu m-ar bate. Dacă s-ar întâmpla cum imaginez, aș învăța tot felul de trucuri pe care le pot folosi și constructiv. Era unul pe aici care avea nu știu ce sistem de deschidea ușile de la mașini, altul cu ceva sârmă deschidea ușa de la apartament. Sunt de ăștia care trec pe lângă tine, tu nu observi, dar portofelul tău e la ei în mână. M-aș pune să învăț toate șmecherile astea, doar așa de curiozitate. S-a pus unul cu laptop în parcarea unui club din Brașov, nu știu ce legătură a făcut, ce a conectat, dar era cât pe ce să fură un exchange. Din fericire a ajuns și poliția să-l ajute. Sunt tot felul de hacker care dezvoltă virus, care spar parole, conturi și așa mai departe. Acum nu știu cum este înăuntru și nu prea știu despre ce vorbesc. Dar dacă te poți vedea cu ei, probabil asta aș face. Le-aș da cadouri să mă învețe șmecherii de genul. Dacă afli de unde și cum a pornit virusul, poți afla și anticorpul. Tocmai pentru asta aș învăța. De la o idee îți poate veni o altă idee care nu trebuie să fie neapărat rea. De multe ori este îndeajuns să aud un cuvânt și poți scrie întreagă poveste. Este o lume pe care nu o cunosc, vorbesc în neștiință de cauză, dar dacă s-ar putea, asta aș face. Aș asculta toate poveștile, oricum n-aș avea nimic altceva de făcut, aș crea scenarii și probabil că le-aș filma când aș veni înapoi. Dacă aș mai fi întreg și dacă nu m-ar corupe careva. Ceva de genul. Ești urât, tu ești frumos. Cum ți-ai descrie subscriberii? Star mă ăștia ai mei, știu să accepte că nu pun episod, nu mă înjură de ce n-ai pus episod și spun odihnește-te și pune când ai chef. Cine mai are subscriber de genul? Nu prea am văzut să se ia de alții, tu ești varză, Levi este tare. Nu este cazul și aici am vrut să ajung. Dacă nu-ți place de cineva, poți să ieși liniștit, poți să dai X și lasă să-și facă treaba. Aș putea scrie o listă întreagă de ce sunt tare abonații mei, însă nu asta e important. Abonații tuturor sunt tare în felul lor, însă nu-mi place să fiu lăudat, deci nici eu nu o să continui. Începem miturile, prietenii. Pe 25 o să fiu la Oradea cu mulți alți vloggeri. Aveți un link în descriere unde găsiți toate detaliile. E primul mit al meu în care țin și o prezentare, deja am emoții, dar e ok, da. Tocmai de asta mă duc să experimentez vorbitul în public. Dacă mi este fain, o să vin în mai multe orașe. Am mai fost invitat și în alte locuri, dar nu m-am decis să mă duc sau nu. Abia aștept să vă văd și pe voi. Dacă ne este fain la Oradea, vom face mituri în mai multe orașe, să ne vedem mai mulți. Oricum iese fain și dacă nu iese, pentru mine tot fain o să fie. Dacă vreți să ne vedem, vă așteptăm cu drag acolo. Oricum nu o să-mi pui întrebarea în video. Hai să fim triști acum. Îți poți face timp să ne răspunzi la mesaje? Eu în general răspund la mesaje, nu răspund la cele care au 10 pagini. Uitați-vă ce mesaje primesc uneori, îmi iau o oră doar să citesc. Nu prea răspund la întrebările despre care am vorbit și în episoade. O parte din răspunsuri și așa este. Am vorbit deja în câteva episoade despre asta, le găsești pe canal. Nu recomand să scrieți, pot să am o întrebare? Da, sigur că pot să am. Nimeni n-are chef să răspundă de 5 ori până să ajungeți la concluzie. În general, dacă vreți să vă răspundă persoanele publice, rețeta e simplă. Mesaj scurt, obiectivul, întrebarea concretă și atât. Imaginați-vă că primim mesaje zilnic. Ar fi imposibil să citim mereu toate romanele și să și răspundem la ele. Ar fi posibil asta în caz că răspunde altcineva în locul nostru, dar eu nu prefer asta. În rest, Google este prietenul vostru, vă ajută cu cea mai mare plăcere. Orice detaliu tehnic se poate găsi acolo explicat mult mai bine decât am putea explica noi în 2 propoziții. Unde ai călătorit pe afară? M-aș duce la Machu Picchu. Poate dacă ne organizăm cu prietenii ne și ducem anul ăsta,
dacă nu, când om avea chef. Aș vrea să vizitez câteva locuri, ar fi chiar tare, sunt multe locuri mari în lume. Oricum, ținem legătura și dacă mă duc, fă-țin la curent, ok? Cum ne putem controla visele? De ce ai vrea să le controlezi? Nu este mai marfă să lași lucrurile să se întâmple cum trebuie, măcar când dormi? Controlează-ți viața. După ce vei face asta, te asigur că nu o să mai vrei să-ți controlezi și visele. Lasă subconștientul să-ți transmită fricile și dorințele. Astfel poți descoperi o latură a ta pe care n-ai descoperit-o până acum. Eu iubesc să visez, azi m-am trezit trezând în hohote. Am visat cu nu știu ce prieteni la facultate, care nu știu la ce facultate erau, dar seara toți dormeau pe jos, în baie. Și zicea unul, unul nu s-a supărat de vreo 2 săptămâni. Ce tare pute, așa greu adorm când pute. Imaginați-vă, ei dormeau pe jos și în mijloc erau WC-urile, deci ei dormeau cumva în jurul WC-urilor și numai dume de-astea auzeam. Ce pute! Am văzut o grămadă de oameni acolo pe care credeam că i-am uitat. Am văzut fata de care eram cândva îndrăgostită. Am văzut o fostă prietenă. Cum am trezit, i-am și scris: ce faci? La care zice: tocmai m-am gândit la tine. De asta zic, măcar din vis se permite să te trezești cu surpriză. Alteori am mai visat că stau în baie, în cadă. Era atât de cald, atât de relax totul. Am gândit: hai să-i dau drum. Am băut înainte o grămadă de apă. Din păcate, a trebuit să spăl patul după. Cum poți să stăpânești nervii? Sună plictisitor duma asta și a 11.000 o oară, dar este același răspuns, cu înțelegeri. A existat cândva un maestru care nu era tare doar în dume, ci știa să se bată și bine, îi rupea pe toți. Până la un moment dat. Vestea lui s-a dus și peste hotare. A auzit mari bătăuși cum care exista cineva care până acum nu și-a luat bătaie, unde i s-a gândit să-l viziteze, să vadă care-i treaba. Bătăușul de obicei aștepta ca adversarul să facă primul pas, să-i calculeze tactica, tehnicile, slăbiciunile. După toate astea, în general, îi pocnea pe toți dintr-o bucată. Maestrul a acceptat provocarea, a zis: ok, mă bag. Stăteau față în față, bătăușul a început să-l înjure, să-l facă de toate felurile, a vrut să-l provoace să facă el primul pas. Maestrul nu făcea nimic altceva, doar stătea și zâmbea. Când bătăușul a văzut că nu se întâmplă nimic, a început să-l scuipe, să-l blesteme, să înjure familia. Maestrul, din nou, nu făcea nimic altceva, doar stătea și zâmbea. Așa au trecut ore întregi. Bătăușul și-a folosit deja toate resursele, toate înjurăturile, dar degeaba, n-a obținut nimic. În interior a simțit că a pierdut bătălia, chiar dacă maestrul nici măcar nu s-a mișcat. Bătăușul într-un final s-a predat. Oamenii l-au înconjurat pe maestru și îl întrebau: cum ai reușit să stai atât de calm? Te-a scuipat, te-a blestemat, ți-a înjurat familia, îi dădeam una! Maestrul, la fel de calm, a spus: dacă cineva îmi dă un cadou, iar eu nu-l accept, la cine rămâne cadoul? Un om niciodată nu te poate afecta dacă tu nu-i deschizi ușa. Dacă cineva încă reușește să te supere, încă reușește să te facă să-l urăști, înseamnă că mai ai de învățat. De asta nu este neapărat o problemă. La un moment dat, la fiecare întâmplare de genul, doar o să zâmbești. Nu o să fii dispus să răspunzi cu aceeași monedă. Costică, dacă e inconștient, nu e util să-l bați să devină și mai inconștient. Dimpotrivă, trebuie să-l ajuți să ridici. Cam asta ar fi răspunsul pe scurt. Nu trebuie să-mi stăpânesc nervii. Sunt conștient că dacă mă supăr, dacă urăsc, că dacă invidiez pe cineva, îmi fac rău singur. Iar cine și-ar vrea rău singur? Atât și pentru azi, aștept cu drag întrebări în secțiunea de comentarii pentru Q&A următor și atunci abia aștept să ne vedem data viitoare. Pace!